drăguțe! E așa drăguță! Foarte super! Hei, draga mea! Da, mami, vin repede! Ce este, mami? Ce este, mami? Mergem la cumpărături, draga mea! Da! Păi atunci hai să mergem! Wow, e așa de super! Hai să ne uităm la... Hai să ne uităm! Oh! Uite, mami! Shopkins! Ia! O să iau acesta. Cum dorești. Uite! E așa drăguț! Uite ce frumos! Da! Îmi place să mănânc legume și fructe! Uite, mami! Un laptop! Wow! Super! Dar ce e aici? E așa de drăguț, mami! Da, e frumos. E pentru tine. E pentru tine, mami, că stă așa de frumos. Păi hai să vedem. Wow, mami, stă așa de frumos. Da, da. O cumpărăm? Desigur, mami. Bine. Mergem acasă. Stai un pic. Am văzut ceva care îmi place. Ce-ai văzut? Uite asta. E superbă. O cumpărăm și pe asta. Bine. Well done. E așa de drăguță. O cumpărăm? Da, desigur. Orice pentru tine. Bun, hai să mergem acasă. Sunt așa de bucuroasă că azi e ziua ta, dragă. Știu, mami, e așa de frumos. Da. Și unde punem casa? Nu știu, hai să ne uităm. Superb! Haide! E foarte frumos. Îmi place. E foarte frumos. Da, știu. Sunt așa de frumoase păpușile. Tare aș vrea să le cumpărați și voi. Da? Ok. La revedere!